Bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Direct la Subiect, o ediție specială și tristă în același timp, pentru că în seara aceasta o să vedeți în exclusivitate ce se poate întâmpla într-o minunată instituție care anul trecut a fost în mijlocul unui scandal național. Ne referim aici la Comisia pentru Încadrarea Persoanelor cu Handicap, care își desfășoară activitatea la Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului Prahova, instituție aflată în subordinea, în coordonarea Consiliului Județean Prahova. Alături de mine sunt doi părinți disperați, aș putea spune, și credeți-mă, au toate motivele să fie așa, după ce le veți asculta povestea incredibilă a copilului lor. Așadar, avem de a face cu domnul George Enache, bună seara! Bună seara! Și soția dânsului, doamna Raluca Enache, bună seara! Cei doi sunt părinții lui Mihăiță, un copil care a luptat foarte mult să trăiască și credeți-mă, nu folosesc deloc cuvinte mari. O să vedeți, o să ascultați o poveste pe cât de, să spunem așa, emoționantă, pe atât de tristă, pentru că, iată, la nici 2 ani, Mihai Enache este victima unui sistem absolut, i-aș spune, imbecil, pentru că ne referim aici la modul în care statul român înțelege să-și protejeze nu doar copiii, ci copiii bolnavi. Pentru început, o să rog pe tatăl lui Mihai, pe domnul George Enache, să ne povestească care este, să spunem așa, diagnosticul copilului, apoi cum s-a ajuns în această situație. Practic, pe diagnosticul pus în urma unei intervenții chirurgicale dificile efectuate în Italia, de ce anume suferă, de ce boală suferă copilul dumneavoastră? Sindromul de hipoplazie de cord stâng. Asta înseamnă, domnule Enache, că fiul dumneavoastră are o inimă care nu funcționează la întreaga capacitate, corect? Funcționează decât cu jumătate. Cu jumătate din inimă. Din inimă. Bun. Acest diagnostic a fost pus de un medic specialist. Da. Copilul dumneavoastră a fost operat în? Italia. La o clinică din Italia, da. Bun. Și aici aș vrea să o rog pe doamna Enache să ne spună cum s-a ajuns, chiar dacă vreți, chiar din timpul sarcinii. Când ați aflat dumneavoastră de fapt că Mihai are o problemă medicală atât de gravă? Am aflat la maternitate, înainte să mă externeze. Deci după naștere? După naștere. Unde ați născut? La maternitatea din Ploiești. Minunata maternitate din Ploiești. Pe timpul sarcinii... Pe timpul sarcinii, doamna doctor Goloșneanu Oana mi-a spus că nu este nicio problemă, copilul meu este perfect sănătos. Ați făcut la îndrumarea dânsei analize, ecografii și toate ecografii cele? Pe care toată lumea le face. Da. Și din interpretarea acestor... Ecografia a rezultat că el nu are nimic, deci e perfect sănătos. Deci 9 luni de zile am crezut că copilul meu este sănătos. Și practic medicii din maternitate și-au dat seama că are o problemă respiratorie, nu? Da? Pediatrii. Da. Da, i-a făcut o radiografie în care se vedea clar că inima lui este mărită. Da. Și că ar fi un pic întoarsă. Și m-a trimis la Petrolul. Vineri, chiar așa, da. În acea zi. Am ajuns cu 10 minute mai devreme la Petrolul, pe care ne-a luat domnul doctor cardiolog, nu știu cum îl cheamă, că de ce am ajuns mai devreme. A, vă certa, exact. În fel, adică îl cam deranjați. Da, da. Copilul dumneavoastră având câteva zile, bănuiesc, nu? Da, da. L-am dezbrăcat să-l consulte. L-a consultat numai cu stetoscopul, atât, deci nu i s-a făcut o radiografie, o ecografie, un EKG, niște analize, nimic. Absolut nimic. Pur și simplu a ascultat bătăile inimii. Exact. Dânsul s-a dus apoi la calculator, i-a băgat CNP-ul, a văzut că nu intră, nu dă niciun rezultat. M-a întrebat dacă am fost la medicul de familie. Dacă am medic de familie, și am zis că da,
Dar logic și normal n-ar fi trebuit să mă întrebe asta, pentru că eu nu am ajunsesem acolo. Da, da, da. A spus copilul este perfect. M-am dus acasă și peste exact o săptămână copilul meu începuse să aibă probleme. Să aibă probleme. Temperatura lui 34 de grade, chiar și 32, cred. Deci mult sub cea normală, nu? Mult, mult. Începuse să se ceanuzeze. Și bănuiesc că ați intrat în panică, am logic. Am intrat în panică pentru că... mămică, proaspăt mămică să... Copilul meu era rece, ca gheața. Am chemat salvarea, ne-am dus la Văleni. Vălenii ne-au trimis din nou la Ploiești. Și ați ajuns tot la spitalul de pediatrie? Exact, dar la un alt medic, deci l-au stabilizat, da, cât de cât, și au sunat la București. Acolo i s-a pus diagnosticul acesta sau, mă rog, atunci nu. Măcar ați știut că are probleme cardiace? Nu. A zis că are o infecție, nimic mai mult. Bun, dar, doamna Inache, adică o ecografie... Deci, nu ar fi trebuit să arate problema? Păi mă gândesc că vorbim totuși de organul vital, de inimă. Da, nu? Dar la Ploiești nu s-a făcut absolut nimic. Deci în afară de radiografia care s-a făcut în maternitate, la petrol nu s-a făcut absolut nimic. L-a pus decât pe oxigen și atât. Atât. Asta a fost singurul tratament fost singurul și tratament. Cu suspiciunea că ar fi o infecție sau o chestie de genul ăsta. Exact. Ne-a trimis la București, da, la Budimex. Da. Și acolo l-am cunoscut pe domnul doctor Niculescu, da, care este și cardiologul lui, și l-au consultat și s-a luat cu mâinile de păr. În sensul da, că când a văzut că inima lui este foarte, foarte mărită, că organele lui celelalte sunt mărite, erau pe punctul de a ceda. A zis până seara nu mai trăiește, moare. L-au intubat și au dat un medicament, prostaglandină, cred că se numește. Da. Și a zis domnul doctor Cristoveanu, în cazul în care răspunde la acest medicament, merge mai departe, în cazul că nu mai avem nici ce să facem. Absolut îngrozitor. O să rog pe colegul din regie să difuzeze imagini cu Mihăiță când de dinainte și imediat după operația care a avut loc în Italia. Sunt niște imagini, să spunem așa, tulburătoare, pentru că o să vedeți un copil de câteva luni. Câteva zile. De câteva zile chiar, supus unor proceduri la care vă garantez, nici dumneavoastră ca adulți, nu cred că ați rezista foarte bine. Nu mai vorbim de un punct de vedere mental, mai ales din punct de vedere al durerilor, da? Cel pe care l-aveți acum în imagine se numește Mihai Enache și are mai puțin de 2 ani. Când va împlini 2 ani? În mai. În mai. O să vedeți imediat după aceste imagini și cum arată Mihai la un an și, să spunem, 10 luni. Bun. În momentul în care medicul de la București, pentru mine e cât se poate de clar, am auzit această versiune a unor părinți disperați care nu au găsit un medic capabil nici la județean, acum spitalul de pediatrie, maternitate și așa mai departe, care să pună un diagnostic corect, din punctul ăsta de vedere vă încadrați într-un tipar nefericit. În momentul în care medicul din București și-a dat seama cam ce ar putea avea, deja zis, lucrurile s-au schimbat. Au zis că trebuie operat imediat. Pe cord. Pe cord, deschis, da. La vorbim de un copil. Un copil de vreo, hai să spunem, 3 săptămâni, 2 săptămâni, cam așa da, avea. La Târgu Mureș nu se fac operațiile astea. Da. Deci a zis singura soluție ar fi Germania sau Italia. Clinici unde se pot face astfel de operații. Se pot face astfel de operații. Noi am ales Italia și am mers în Italia. Este, mai aveți copii în afară de, de mine? Este singurul copil, da? Exact. Bun. Nu știu, eu nu cred că aveați forța financiară, nu știu, proveniți dintr-o familie ultra bogată pentru nu, care... Nu.
o operație pe cord deschis la un copil să poată fi susținută din resurse proprii? Nu, noi am mers în Italia cu E112. Cu acel formular, da? Prin care statul român decontează banii. Bun, cam care au fost costurile, domnule Enache, ale operației? Vorbim de operație evaluată la cât, așa? Deci ambele operații plus tratamentele care au fost făcute au fost undeva, zic o sumă rotundă, deși nu știu exact, la 80.000 de euro. Bani pe care, evident, nu i-ați fi avut. Bun, acum vă întreb... Da, normal. Vă întreb, pe perioada în care copilul dumneavoastră a fost supus acelor operații pe cord, dumneavoastră a trebuit totuși să stați acolo cu el? Mă gândesc că au fost niște costuri. Costurile au fost ale tatălui, pentru că, da, au fost costuri. De ce să nu spunem, au fost. Practic a trebuit să stea cineva acolo, să ia legătura, să țină legătura cu medicii și așa mai departe. Da, noi, practic, noi amândoi. A stat acolo pe perioada, o lună de zile. Aproape o lună de zile am stat eu acolo, apoi soția a stat, da, am stat 4 luni de zile. Ne puteți spune în urma acestor operații, practic, ce s-a întâmplat cu inima copilului dumneavoastră? Cum? Păi prima operație... Mi s-a făcut un șunt. Nu știu exact să vă explic cum și așa. În a doua operație, Glenn. Deci așa se numește operația respectivă, sau procedura respectivă se numește Glenn. Și urmează o a treia, Fontanul, care este finalul. Urmează o a treia operație, da? Urmează, deci, practic, dumneavoastră nu a scăpat de coșmarul ăsta al unei operații care bănuiesc că se întâmplă tot în străinătate. Da. Având totuși această nefericită experiență, sunteți siguri că statul român o să vă mai acorde sprijinul ăsta financiar sau? Noi sperați. Sperăm. Operația aceasta definitivă, să-i spunem, cam la ce vârstă ar trebui făcută? Cam 4 ani, 5 ani sau deci să facă el cam 15-20 de kilograme maxim. Până atunci dumneavoastră trebuie să mergeți cu el în Italia la, control? Da. În fiecare an? În fiecare an, da. Plus la București. La fiecare 6 luni mergem la domnul cardiolog. Pentru un set complet de analize bănuiesc, să vadă și care este evoluția. Da, și să comparăm analizele. Bun. Costin, te rog frumos să difuzăm și fotografii cu Mihai, făcute, recent. O să vedeți un copil care, pare normal, dar gândiți-vă că cel pe care îl vedeți acum în imagine are o inimă care funcționează la puțin peste 50% din capacitatea normală a unui cord. Așadar, el este Mihai Enache, va face 2 ani în luna mai acestui an, a suferit la o vârstă incredibil de mică, 2 operații pe cord și încă n-a scăpat de probleme, întrucât, cel mai probabil la vârsta de 4-5 ani va mai suferi o astfel de operație, pe cât de periculoasă, pe atât de costisitoare. Așadar, el este Mihai. Cel pe care îl vedeți acum în imagine a fost prezent, a luat contact cu sistemul superb, cu ghilimele de rigoare, sistemul superb de protecție socială din România. Este vorba de celebra deja comisie pentru încadrarea persoanelor într-un anumit grad de handicap. O comisie care funcționează la Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului Prahova și care, dacă vă mai aduceți cu siguranță aminte, anul trecut, în vara anului trecut, a devenit, să spunem așa, un motiv de scandal național. S-a lăsat atunci și cu demitere și ulterior cea care era președintele comisiei, celebra deja doamnă Oniga, a și fost trimisă în judecată, arestată și trimisă în judecată pentru șpăgile pe care le cerea părinților, în cazul copiilor bolnavi, respectiv aparținătorilor sau chiar beneficiarilor
pentru a se elibera diverse certificate de încadrare într-un anumit grad de handicap. E, dacă doamna Oniga pretindea, conform anchetatorilor, șpagă pentru bolnavi închipuiți, vă aduceți aminte de rude, prieteni, persoane oarbe care aveau permis de conducere și așa mai departe, ăia n-aveau nicio problemă, să știți. Dădeau o șpagă și obțineau ce grad de handicap doreau pentru a lua bani de la statul român. În schimb, cel pe care l-ați văzut anterior nu merită, să spunem așa, posibilitatea ca unul dintre părinți să aibă un statut de asistent personal. Deși starea de sănătate, repet, este una precară, având în vedere că inima copilului de nici 2 ani funcționează la 50% din capacitate. Ce înseamnă, doamna Enache, lucrul acesta pentru Mihai? Că inima nu-i funcționează așa cum ar trebui să o facă la 99,99% dintre copii de vârsta lui. Ține. Care sunt, să spunem așa, consecințele acestei afecțiuni cardiace grave? Păi, el are saturația la momentul actual 82%. Da. Ceea ce un copil sănătos o are la 97, 98 sau cum o avem și noi de fapt. Obosește, deci vrea să alerge, dar nu prea mult, că obosește. Da. Și e vână de la ochi. Deci e vână la ochi, vână de la unghii. Dezvoltarea lui să spunem fizică, este afectată de această boală, în sensul în care, din punct de vedere al, nu știu, înălțimii, greutății mai departe? Da, este. Deci este un copil mai slab, mai mic? Cu 2 luni mai mic. Da. Ca și dezvoltare față de un copil obișnuit. De un copil normal, de vârsta lui, da. Dumneavoastră trebuie să-i monitorizați permanent acel nivel de saturație a oxigenului din sânge? Da. Dacă scade sub 68%, trebuie să mergem cu el de urgență la spital. Deci dumneavoastră trăiți cu acest coșmar, da? În permanență, da. Că, mă rog, Mihai ar putea avea oricând probleme din punctul ăsta de vedere. Da. Nu știu, mă gândesc, sunt părinte, la fel cum sunt, bănuiesc, foarte mulți dintre cei care ne văd acum. Nu știu, bănuiesc că tot timpul trebuie să fie cineva în preajma lui Mihai, pentru că nu-l puteți lăsa nesupravegheat. Mă gândesc că dacă s-ar întâmpla ceva, se poate declanșa și chiar, nu știu, o să-l găsiți inconștient, Doamne ferește. Cred sau că da. Se poate întâmpla oricând lucrul acesta, pentru că vorbim totuși de o boală gravă. Vorbim de inimă. Bun. Ce s-a întâmplat? Bănuiesc că după ce v-ați liniștit după operație și așa mai departe, normal ați încercat și dumneavoastră, pentru că, așa cum a spus, nu proveniți dintr-o dintr-o familie cu top 300 miliardari sau nu sunteți nici politicieni cu influență, sunteți niște oameni ca majoritatea românilor, plătitori de taxe și impozite. Ați încercat, bănuiesc, să beneficiați de tot ceea ce ar trebui să însemne protecție socială, nu? Da. Corect. Dreptul lui, nu? Corect. Bun. Și ce ați făcut? V-ați adresat celebrei deja comisii pentru... Exact, am depus actele. Când se întâmpla? Când ați luat una dată contact cu această prima instituție? Prima oară, ianuarie 2013. Da. Și ne-a dat pe 6 luni. Ceea ce în alte județe se dau pe un an de zile. Da. Și doamnele de la primărie, acolo unde fac dosarul pentru angajare ca asistent personal, se mirau că de ce pe 6 luni și nu pe un an. Bun, deci dumneavoastră ați fost la comisie, ați fost cu copilul? Da, nu, prima dată. Ați fost cu copilul, da? Da. Bun. Și în urma unei evaluări inclusiv vizuale și a documentației pe care dumneavoastră ați depus-o, și mă refer aici la ce? Diagnostic, bilet de ieșire din spital, scrisoare medicală tradusă. Cele pe care le avem acum, aveți dumneavoastră în față. Da. Da. Astea, copii ale documentației medicale se regăsesc, nu? Și la, și la dosarul depus. Dâns și când am mers acolo cu copilul prima oară, să-l vadă. Anul trecut, da? Cât avea? Da. Mai puțin de un an, nu? Da. Că asta e. Da, dacă ați fost în ianuarie, avea 9 luni. Cam așa. 8-9 luni.
Înăuntru am intrat noi doi și da. Copilul. La un moment dat, nu mai țin minte exact care doamnă s-au luat cu restul la ceartă. Uh-huh. Că de ce să-i dăm așa? Deci era ca la piață, era unul care spunea, domne, nu merită ceva de genul, grav, nu? Ceva de genul, ceva de genul. Și ei apoi, când a văzut că degenerează în scandal ceva, ne-a rugat să ieșim afară. Bun, haideți să dăm drumul la câteva documente medicale. O să vedeți, o să le luăm pe rând. Sunt documente puse la dispoziție de părinții copilului. Ceea ce aveți dumneavoastră acum în imagine este un certificat medical eliberat în luna decembrie, ziua 16, anul de grație 2013, în baza unui referat în calitate de medic primar cardiolog. Este un certificat medical eliberat de Spitalul Clinic de Urgență pentru Copii Maria Sklodowska Curie, da? Din capital. Și avem aici diagnosticul sindrom pe cord stâng hipoplazic, anastomoză cavă pulmonară și insuficiență cardiacă clasa funcțională 3 NIHA. Mă rog, acestea sunt inițialele. Cred că am aici, nu? Avem aici cam ce înseamnă acest lucru. Da? Ok, l-am și aici. Da? Este acest certificat s-a eliberat pentru a-i servi la Comisia de Expertiză Medicală a Persoanelor cu Handicap din Prahova. Este semnat de director medical Radu Spătar. Bun, aici aveți un extras din ordinul 725 pe 12709 din octombrie 2002 privind criteriile pe baza cărora se stabilește gradul de handicap pentru copii și se aplică măsurile de protecție socială specială a acestora, ceea ce vedeți dumneavoastră. Ce este, să spunem, subliniat, sunt multe dintre criteriile pe care le îndeplinește Mihai. Mihai Enache a obținut inițial, vorbim și aici aveți actul respectiv de către eliberat certificatul de încadrare într-un grad de handicap al Comisiei de la Protecția Copilului, handicap grav. Da? Din comisie au făcut parte Alexandru Bocioacă, dânsul este director adjunct pentru că în prezent nu există un director plin din cauza faptului că directorul interimar, domnul Băloi, a ajuns acum director la Spitalul Județean. Prin urmare, Direcția pentru Protecția Copilului nu are un director executiv, ceea ce pentru un județ ca Prahova mi se pare de-a dreptul jenant. Bun. Vedeți dumneavoastră acum un alt certificat eliberat la 6 luni după primul, în care, și ajungem la miezul problemei noastre, același copil cu aceleași probleme, pentru că între timp, ca să vedeți, Mihai n-a suferit un transplant de inimă care să-i dea posibilitatea unei vindecări miraculoase, i-a fost retrogradat, dacă putem spune, statutul din handicap grav în handicap accentuat. Ce înseamnă acest lucru? Dacă timp de 6 luni domnul George Enache, tatăl copilului, a beneficiat de o indemnizație de 600 de lei ca asistent personal, din luna februarie, de când a fost lui Mihai i s-au luat aceste drepturi, copilul de nici 2 ani a rămas cu o indemnizație redusă de la 91 la 68 de lei, iar domnul Enache și-a pierdut statutul de asistent personal pentru copilul său. Deși, repet, timp de 6 luni de zile nu s-a întâmplat nimic. Copilul nu a mai suferit vreo altă operație care să îmbunătățească considerabil starea de sănătate, iar cu o excepție, și anume directorul adjunct, domnul Bocioacă, a fost înlocuit de directorul de atunci plin, domnul Băloi, membrii comisiei sunt cam aceiași, dacă îmi dau eu seama. Da, aproximativ aceiași. Bun. Cum se face lucrul acesta? Adică pentru mine este inexplicabil. În primul rând, pornind de la faptul că un certificat ca acesta se dă de obicei pe 12 luni, la dumneavoastră a fost doar de 6, pe 6 luni. Da. Da. Și haideți să o luăm așa. După ce ați obținut
acel certificat de încadrare cu în gradul grav, practic dumneavoastră ați devenit asistentul lui personal. Da. Ați da. Renunțat la job pentru lucrul acesta ca să aveți grijă de el. Da, nu stop, altfel nu puteți, nu? Da. Nici la firma unde am lucrat la București nu mergeau treburile. Da. Și am zis, decât să stau să aștept la firma din București să se îndrepte treaba, mai bine merg în partea asta. Da. Și continui ca asistent personal. Care este indemnizația pe care o primește un asistent personal? O primeați dumneavoastră în calitate de asistent personal pentru Mihai? 600 de lei. 600 de lei, da? Salariul și practic vă mergea vechimea având, să spunem da, da, așa, 600 de lei, cred că este salariul minim pe economie, nu da, cred da. Că mă știu, da? Bun. Iar separat, statul român, mă rog, sprijină un copil cu probleme ca ale lui Mihai cu fabuloasa sumă de 91 de lei, nu? Da. Da, da, da. Asta era ajutorul pe care statul român îl oferea lui Mihai. În afară de alocația de 200 de lei, cred că este până la 2 ani. După care o să revină la celebrul 40 de lei sau 45 de lei. De la 3 ani. Până la 3 ani. Bun, a, da, corect, că e o situație specială. Da. Bun. Când v-au chemat, au spus așa, ne vedem, acest certificat este valabil pentru 6 luni. Ne vedem după 6 luni, trebuie să depuneți, se vede acolo că trebuie depusă documentația cu 30 de zile înainte de a da, se da. Întâmpla cea de-a doua evaluare. Da? Lucru pe care l-ați făcut. L-am făcut. Acum eu vă întreb, pentru că o să vedem imediat și răspunsul la solicitarea noastră pentru un punct de vedere a conducerii instituției respective. Dosarul pe care dumneavoastră l-ați depus la după 6 luni a fost a conținut toate actele medicale. Mă refer aici inclusiv la certificatul pe care l-am prezentat anterior de la București, de la da, Marie Curie. Deci fără acel certificat actualizat, da. Dosarul nu era complet. Am înțeles. Am făcut cerere la București, am ridicat certificatul. Drumuri, Xerox, așteptat da, la, pe culoare. Am înțeles. Nu mai punem drumuri și astea. Da. L-am depus când mi s-a specificat. În momentul când veniți cu toate actele, da. Tot dosarul complet, ceea ce mi s-a părut ciudat, pentru că la el nu era nicio schimbare, deși trebuia să pun aceleași acte de la zero. Este aceeași situație incredibilă ca la, eu știu, oamenii amărâți care în urma unor accidente sau unor boli rămân fără picioare, fără mâini, da? Și trebuie să depună nenorocitul ăla de dosar, de parcă după un an de zile iar crește exact. Omului un picior sau în cazul de față lui Mihai i s-a reparat inima, așa, da, s-a da, făcut da. Un miracol, știți? Bun. Și a trebuit să o luați de la zero, adică aceleași acte, drumuri și așa mai departe, inclusiv acel certificat medical, da? Și toate cele. De la Marie Curie din București, da? Da. Bun. L-ați depus frumos la Direcția pentru Protecția Copilului. Deci în momentul când a trebuit să mergem la Direcția pentru Protecția Copilului, a trebuit să luăm și copilul. Să-l evalueze. Ceea ce mi se pare... Îl evaluez dinainte și în comisie intră decât părintele? Nu știu, mi se pare ciudat. Da. Și evaluarea... S-o fi gândit că era foarte frig afară și e posibil și asta. Da. Dar, se întâmpla când? În ianuarie, februarie, da. Nu? Da, în ianuarie. În ianuarie. În februarie pe 4 am fost în comisie. Deci mai întâi au cerut să-l vadă. Da. L-au văzut. Așa, în ce a constat? Domnul și doamna, în ce au costat? Că mă uit aici cine a făcut parte din această a doua comisie. Este vorba de domnul Băloi, repet, atunci era director interimar al Direcției de Asistență Socială. Nu apare semnătura doamnei Rodica Toma, dar mai membrii comisiei care au și semnat sunt Claudia Gociu, Dorin Dumitran, Bogdan Moraru și Constanța Camelia, nu se vede foarte bine, dar o descoperim imediat și pe ultima doamnă, Baciu, secretar Mihaela Voicu, șef serviciu evaluare complexă a copilului, ce pompos sună, doamna Crenguța Mălina Băicoian. Perfect. Bun.
Și ați intrat într-o sală cu Mihai, da? Nu, no. Am intrat în biroul 13, dacă nu mă știu. Așa, cu copilul. Da. Bun. Am făcut o cerere. Da. Am depus actele respective, s-au uitat pe ele și l-a evaluat pe Mihai. Cine l-a evaluat? Câți erau? Cine? Erau mai mulți? O doamnă, nu cunosc. O singură persoană. Erau trei în birou. Da. A venit și doamna care face din parte din comisie. Da. S-a uitat la el un pic. Da. A văzut că merge în picioare. Ce, i-a zis, ce v-a zis? Ia să vedem dacă merge copilul sau... A, nu, hmm. Nu. A, pur și simplu s-a uitat la el. Stătea lângă birou. Da. Doamna aceea s-a uitat pe acte și am lăsat copilul să stea picioare, da. Că încă nu mergea. Uh-huh. Stătea în picioare, apoi l-a luat doamna aceea, l-a luat în brațe și completa, nu știu, de evaluare. Da. Mă rog, n-am văzut ce scrie exact. Da, da, da. Și aia a fost evaluarea. Deci nu l-a dezbrăcat să vadă... Cicatricile, mă rog, măcar, adică să se convingă că acea operație s-a făcut, nu erau din cei operații care ajungeau să dea bani doamnei Oniga să obțină acel certificat de handicap. Da, deci copilul dumneavoastră chiar a suferit acele operații. Da. Deci nu e așa, bun, deci nu s-a uitat la el. Nu. Deci nu. La ochiul liber se vede că acel copil nu este bine. Nu este un copil normal, chiar, să spunem, din punct de vedere al, nu știu, inclusiv al aspectului. Spuneați noastră că are cearcăne, care unghiile, vinete și că obosește foarte repede. Da. Da, deci noi trebuie să avem grijă tot timpul ca să nu îi se facă rău, să avem grijă să nu obosească foarte tare. Să depună cât mai puțin efort, nu? Da. Asta însemnând el... și să-i aduceți dumneavoastră o jucărie pe care și-o dorește mai aproape de el, nu știu. La mă asta gândesc. O facem noi, deși el e mai vioi. Deci la prima vedere, dacă îl vedeți, da. Puteți să ziceți că e un copil perfect normal. Dați-ne și nouă în fereastră fotografii cu Mihai în operație și cum arată înainte și imediat după operație și cum arată acum. Poate le reîmprospătăm memoria membrilor comisiei care au considerat că Mihai, copilul care la câteva săptămâni era operat pe cord deschis, nu odată, de două ori și a cărei afecțiune cardiacă este foarte gravă, nu este chiar un copil normal, că poate așa uitându-te la el nu-ți dai seama, dar mă gândesc că doamna care i-a făcut evaluarea nu avea ecograful adâns. Da, sau nu știu, nu e un ecograf ambulant să își dea seama doar uitându-te la un copil ce probleme cardiace are. Mm. În fine, trecând peste asta. Și apoi, la câteva zile din noastră, v-ați prezentat la celebra deja comisie, da? Da. În februarie. Deci, în februarie, pe 4 februarie 2014, am da? Deci acum o lună comisie, și jumătate. Am așteptat, am fost, dacă nu ați așteptat și dumneavoastră câteva ore, nu? Că așa se face, că la nebunia aia care normal, e... Normal, păi am fost acolo pe la 7:30, 8 fără. Da, deci când sunteți convocați, nu vi se spune, veni și dumneavoastră la ora 10, pentru că atunci se discută obicei, cazul dumneavoastră. Orice copil, da. De obicei, îl bagă primul când vine pentru prima oară. Am înțeles. După aia, nu se mai respectă. Nu se mai și respectă. Stai la coadă până ajunge să se strigă. Ca la piață. Exact. Te strigă. Să vină Curtărescu. Am înțeles. Intri înăuntru. Da. Acolo era deja comisia era respectivă. Era comisia, da? La masa rotundă, mă rog, vorba vine că nu era masa rotundă. Aveau actele pe care dumneavoastră le-ați depus a doua oară. O, nu știu, nu rețin numele, o doamnă a citit ce diagnostice are. Da. Și asta a fost. Asta a fost însemnând ce anume, domnule Nati, adică ce au zis? A zis, ne-am gândit că cel mai bine ar fi să dăm grad accentuat, deși trebuia să dăm de acum 6 luni. Copilul e bine. Asta v-au spus membrii comisiei. Deci ar trebui să fiți mulțumiți că merge spre bine. Ce reacție ați avut? Copilul merge spre bine, este stabil. Dar înăuntru lui... Nu e bine. Care este rata de supraviețuire la ce are, de fapt, copilul dumneavoastră? Doctorii din Italia ne-au dat undeva un procent de
75%. Bun, dar copilul dumneavoastră, pun niște întrebări, sunt conștient că sunt niște întrebări dureroase, dar poate cu ocazia asta se uită vreun minunat, înțelegeți, care, pentru care declasificarea sau retrogradarea unui copil, a handicapului unui copil este un lucru normal, poate înțelege măcar acum. Copilul dumneavoastră va fi vreodată sănătos așa cum poate sunt și le dorim copiii membrilor comisiei? Nu, niciodată. Deci, indiferent câți ani va avea Mihai, nu știu, de la majoratul de 18 până la 40-50 de ani, Mihai va fi un om, un om care va obosi repede, exact. Da? Care nu va putea depune efort fizic, de exemplu. Nu va putea munci în construcție. Hai să o luăm așa, da? Bun. Da. Indiferent de ce se întâmplă, pentru că transplantul de inimă e mai complicat pe planeta Pământ, da? Bun. Și ei au spus să fiți, copilul e bine, s-a liniștit, adică... Da, și plus de asta un medic, mă rog, medic, îi spun medic, că până la urmă bănuiesc că în comisie sunt medici. Așa ar trebui. Eu chiar sunt curios să văd câți dintre medicii din comisia respectivă au specialitatea cardiolog. Ca să înțeleagă, de exemplu, ce înseamnă existența insuficienței cardiace exprimate în grade NYHA. De exemplu, sunt și eu curios care dintre domnii aceia cunosc semnificația acestor inițiale, da? Eu nu cred că... Un anume domn din comisie m-a întrebat așa, pe un ton mai mirat. A fost operat în Italia. Păi nu avea dosarul în față cu biletul de externare de la clinica Italia? Da, și tot acel domn să-mi zică după aceea, știți, vreau să vedem de acum 6 luni... Accentuat. Bun. Repet, pentru cei care, eu știu, n-au prins de la început emisiunea. Copilul pe care dumneavoastră îl vedeți în imagine se numește Mihai Enache. S-a născut cu o boală cardiacă gravă, pe popular așa, că n-are rost să ne încurcăm în diagnostice pe care vorba aia. Nu le înțeleg nici domnii de la Direcția de Asistență Socială, pentru că dacă le-ar înțelege, nu ar fi decis așa. Cel pe care l-aveți acum în imagine a fost operat la câteva săptămâni în Italia, pe cord deschis, nu odată, ci de 2 ori. Copilul pe care îl vedeți acum și care va împlini peste mai puțin de 2 luni, 2 ani, da, nu va fi niciodată un om normal, pentru că inima sa, indiferent de evoluția senzațională pe care i-o dorim din toată inima, logic, inima lui va funcționa la puțin peste 50% din capacitatea pe care o are o inimă perfect funcțională într-un copil sănătos, da? Bun. În urmă cu 6 luni, deci la prima evaluare, comisia care funcționează la Direcția de Asistență Socială pentru Protecția Copilului Prahova sub tutela Consiliului Județean Prahova a luat decizia corectă. Și anume, copilul acesta are nevoie de îngrijire permanentă pentru că, așa cum spuneau părinții copilului, oricând îi se poate face rău și trebuie supravegheat non-stop, pentru că în cazul în care, eu știu, inima nu face față efortului minim pe care îl face copilul, aceștia trebuie să-l bage repede într-o mașină, să-l ducă la cea mai apropiată secție cardio aflată aproape de casa lor, da? Unde locuiți? În Ploiești. În Ploiești. Bun. Deci cel mai apropiat ar fi la... La Petrolul. Deci cel mai apropiat... Ca să retractăm. Cel mai apropiat spital adevărat este la 60 de kilometri. Adică într-o oră de mers într-un trafic normal. Dacă nimeresc la ore de vârf, drumul ăla se poate prelungi la 2 sau 3 ore. Așadar, da? Părintele a obținut fabuloasa sumă de 600 de lei... Da? Pe care statul român i-a luat-o după 6 luni, pentru că domnii de la Direcția pentru Protecția Copilului, care fac parte din această comisie senzațională de încadrare a persoanelor într-un anumit grad de handicap, au considerat că acest copil este unul normal și nu mai merită, domne, 91 de lei pe lună, merită doar 68, da? Iar tatăl său nu mai merită salariul minim pe economie ca să aibă grijă de el,
ci merită, nu știu, să plece de acasă și eventual copilul să fie lăsat așa, să se descurce singur. Ce Dumnezeu, are 2 ani, adică mai are un pic și poate ieși pe leafă, da? Se poate susține singur. Bun, revenind la un ton cât se poate de serios. Dragă conducerea Consiliului Județean Prahova, vă rog eu mult de tot, nume personal, puneți mâna pe un telefon și doar atât cereți. Reevaluarea dosarului copilului Enache Mihai Octavian, fiul lui Enache Gheorghe Eugen și Enache Lilica Raluca, da? Născut în 5 mai 2012. Doar atât trebuie să faceți și poate de data asta de dosar se va ocupa și un medic cardiolog care să înțeleagă ceva din acele, să spunem, diagnosticuri care apar pe în nenumăratele documente medicale prezentate de părinți celebrei comisii. Ce ați simțit atunci când vi s-a spus copilul dumneavoastră este bine, știindu-l pe Mihai acasă, monitorizat permanent de cineva? Pe moment... V-am zis că accentuat e bine, totuși. Da, nu ați știut, de fapt, nu am știut ce înseamnă asta, da? Da, și când am citit, deja am zis, nu, nu se poate. Trebuie să facem contestație. Am făcut contestație și la... Tot la ei, da? La dânsii, da. Deși acolo la registratură, doamna de acolo a zis că nu, domne, nu, nu se fac contestațiile aici, se fac în tribunal. Și am spus... Incredibil. I-am spus, doamnă, au mai venit și alte persoane. Mai întâi se fac la dumneavoastră și apoi și au depus contestația aici. Bine, domnule, dacă insistați, stați încoace. Și în urma contestației bănuiesc că nu s-a rezolvat nimic din moment ce sunteți în continuare aici, nu? Nu. Deci am primit răspuns în ceea ce privește solicitarea dumneavoastră de reîncadrare a copilului Enache Mihai Octavian, da, în alt grav, în alt grad de handicap, da, vă facem cunoscut faptul că în conformitate cu prevederile ordinului 18/3/989/2003, da, privind aprobarea, da, ghidului metodologic pentru evaluarea copilului cu dizabilități și încadrarea într-un grad de handicap, da, reevaluarea are loc anual sau când situația copilului s-a schimbat în mod esențial și necesită o hotărâre din partea comisiei. Da, este lucru pe care îl avem noi acum. O să-l avem acum. Costin, avem răspunsul direcției. Sunt 2 pagini, noi l-am solicitat. Acesta este răspunsul direcției la solicitarea noastră, în care se spune că asta este legea în principiu și că dânșii au respectat legea. Ceea ce v-a citit domnul Enache, ceea ce a citit acum domnul Enache, se regăsește motamo, cuvânt cu cuvânt, ca să înțeleagă și domnul de la direcție, în răspunsul pe care ni l-au înaintat dânșii. Ia uitați, paragraful penultim. De asemenea, părinții au fost informați cu privire la posibilitatea de reevaluare și reîncadrare a fiului dumnealor în alt grad de handicap, în conformitate cu bla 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 bla, da? Reevaluarea are loc anual sau când situația copilului s-a schimbat în mod esențial și necesită o nouă hotărâre din partea comisiei. Așadar, eu n-am știu una și bună, nici eu n-am înțeles. Important este că, din păcate pentru familia Enache, tatăl copilului nu mai beneficiază de acel statut de asistent personal pentru Mihai, prin urmare nu mai beneficiază de fabuloasa sumă de 600 de lei pe lună, iar Mihai are venituri mai mici cu 30 de lei, de la 91 la 68 de lei, mai puțin. Bun. Ce făcea? Ce ați făcut dumneavoastră cu ea 600 de lei? Sunteți un nasol care beți banii statului, dat de stat pentru copii, nu știu, faceți afaceri necurate, sunteți un element antisocial. Ce făceați cu ea 600 de lei, mă gândesc? Îi schimbam în euro. Da. Noi în fiecare an mergem copilul la control. Da. Pe propria cheltuială. Da. Deci... lună de lună, banii aceia îi schimbam și puneam deoparte în bancă. Da. Când vine data de, luăm de acolo și mergem în Italia. Deci aveți bani să vă duceți copilul la acel control anual pe care trebuie să-l facă la clinica unde a fost operat, da? Exact.
nu știu, cred că cele mai ieftine bilete la low cost luate cu mult timp înainte pentru doi și dumneavoastră mai 1000 de euro lejer, nu? V-ar trebui, să spunem, dacă mai stați și acolo o noapte, că n-aveți cum să faceți, păi nu, să țineți copilul. Trebuie să mergem cu, deci acum este programat pe 5, da, la control. Avionul decolează pe data de 3. Da. Noi trebuie să căutăm cazare acolo. Să stați și acolo. Să stăm acolo până marți, când are zbor din nou. Am înțeles. Deci oricum, la cea mai ieftină, la cel mai ieftin motel, cu folosind transportul în comun, mâncând din market și așa mai departe, toate astea costă. Iar astea nu sunt decontate, bănuiesc, de casa, celebra casă de asigurări. Nu, sunt lucruri pe care le faceți dumneavoastră. Din banii dumneavoastră. Da, deci am dumneavoastră acum sunteți șomer, ca să înțeleg. Deci dumneavoastră nu aveți serviciu. Nu am niciun venit. Iar doamna este, bănuiesc, că nu sunteți angajată la o multinațională să aveți mii de euro salariu. Nu. Bun. Haideți că mai avem o situație interesantă la Călăraș. O să-i rog pe colegii mei să sune la o doamnă a cărui copil, mă rog, nu mai este un copil, este major deja, are aceleași probleme, unde în celebrul județ Călăraș, mult mai, să spunem, puțin important din punct de vedere economic, social și ce vreți dumneavoastră decât Prahova, lucrurile au stat cu totul și cu totul altfel. Adică băiatul doamnei, băiat are, nu? Doamna respectivă, beneficiază în continuare de ceea ce ar trebui să beneficieze și Mihai, și anume asistent personal. Și acum. Și acum, la și câți acum ani? La 19-20 de ani. Bun. Plus care și pensie? Da. Și cu asistent personal. Deci este încadrat la grav. La grav, cu... da? Da. Bun. O să-i rog pe colegii mei să o sune pe doamna Ivanoiu, cred că. Ivanciu. Doamna Ivanciu să ne spună situația pe care o are dânsa. Repet, o doamnă din Călăraș care a fost la Comisia de Asistență Socială și Protecția Copilului din județul dumneaei și nu s-au găsit 4-5 domni și doamne în comisie care să spună: cred că băiatul dumneavoastră are acum o inimă perfect sănătoasă și nu mai merită asistent personal, ci trebuie să se descurce singur. Copilul dumneavoastră, o avem deja pe doamna respectivă. Bună seara, vă spun, pentru că la ora difuzării emisiunii va fi deja seară. Bună seara! Bună seara! Am și o întrebare. Aveți un copil, nu? Da. Câți ani are fiul dumneavoastră acum? Ales face în septembrie 21 de ani. Mulți înainte, doamnă. Alexandru Maria. Mulți înainte. Vreau să vă întreb, ce diagnostic are fiul dumneavoastră? V-au pus în temă colegii mei. În studio se află soție Nache. Înțeleg că dumneavoastră îi cunoașteți și cunoașteți foarte bine cazul lui Mihăiță. Da, ne-am întâlnit la clinica din Italia în anul 2012. Am înțeles. Cu aceleași probleme bănuiesc, nu? Cardiace. Da, băiețelul meu acum, noi facem 8 ani, deci când am ajuns prima dată la clinica din Italia și am făcut a doua și a treia intervenție. Da. Are același diagnostic ca și Mihai? Ba, din contră, Mihai mai are unul mai complex decât noi, da? Am înțeles. Și doamna? Are transpoziție de marvase, defect septalatial, defect septal ventricular. Și fiul dumneavoastră, doamnă, fiul dumneavoastră, în ce grad este de handicap este încadrat? Unul cu însoțitor. De handicap grav, da? Da. În anul 2, deci Alex a fost prima dată, prima intervenție am avut-o în anul 1994, da, la Spitalul Fundeni, când el avea un an și două luni. Și de atunci, doamnă, dumneavoastră sau cineva apropie... Noi abia atunci am fost înștiințați, da, medicii de la Spital de la Fundeni și de asistenta șefă. Am făcut acel raport care l-am spus și Ralucăi, că eu am crezut că ea nu l-a făcut, către director, și de atunci... Așa am procedat de fiecare. Dumneavoastră sunteți asistentul personal al copilului dumneavoastră? Da, Ivanciu Alexandru Florina. Am înțeles. Doamna Ivanciu, și cât primiți dumneavoastră pentru... 600. Am înțeles. Vă descurcați cu banii ăștia?
minute, cum să mă descurc când eu am numai cât ne costă drumurile din România și din Italia? Eu merg cu ales la control la clinica de la Funden, familia Enache știe, dacă da, da, da. Păi nu, că acolo. Șirul ăsta de drumuri... Și de medicamente și de substanțe, deci facem 8 ani de la primele intervenții. Da. De la clinica din Italia, pentru că la noi în România nu există. Cum adică nu există, ei știu, eu le-am adus lor, ei le-au adus nouă, da, da, da. Tot așa. Bun, doamna Imanciu, da... Se procedează. Noi, deci eu fac 8 ani de la prima intervenție, da. Și niciodată nu i-am întrerupt medicamentele din Italia. Ce comisie, comisia județului Călăraș, din Călăraș v-a dat acel diagnostic, mă rog, diagnostic, a fost încadrat la grav, la 1? Dar normal și legea 448, dacă vă uitați în lege, da. Și o vreți să vedeți exact cum v-am dat și certificatele, da. Și tot. Da. Exact așa, da. Așa ne-am prezentat, pentru că la începutul începuturilor, abia din 2000 încoace este cu insuficiență clasa. Da, da, da. Era trecut insuficiență cardiacă și atât. Am înțeles. Și acum e vorba de acele... În 2004 a început, da. Cu clasa 3 și 4 INRH. Până în 2000 și ceva, nu. Medicina noastră, eu merg cu ales la Funden de când avea 3 luni și era bebeluș. Am și o întrebare, pentru că... Am și o întrebare, pentru că diagnosticul, să spunem, fiului dumneavoastră coincide cu cel pus în cazul lui... 99%. În schimb, da. Noi se mai are încă o problemă. Aceea, da. Care a mers prima intervenție, de fapt a doua pe care i-a făcut-o Bruno, medicii din Italia. Da. Deci noi acolo, când ne-am întâlnit, el deja avea prima intervenție. Cât am stat noi împreună, i s-a făcut a doua și a treia. Doamna Ivanciu, Alex, da. Acum, câți ani, mai spuneți o dată vârsta, vă rog. Alex are 21 de ani. Perfect. În luna septembrie. Am primit 21 de ani. Da. Alex merge la școală. Da, doamna Ivanciu. Alex termină liceu. Alex, da? Aflat într-o... Da, având aceleași probleme cardiace... A fost singurul nostru copil, domnule, și l-am implicat în orice a fost posibil să omenesc, pentru că medicul lui de la spital, de la Fundeni, plecat după dânsul la clinica de la Timișoara, da? Da. Și profesorul Șocodeanu tot timpul ne spunea, copilul nu poți să-l lași să stea în fotoliu. Asta vreau să vă întreb. Trebuie să te implici să facă ceva. Mergem scările, coborâm, mergem cu bicicleta. Și totuși, notăm. Da, doamnă, dar totuși, Alex... Merg până la colț și mă merg înapoi și atât. Am înțeles, dar Alex, de exemplu, nu poate juca... fotbal de performanță, normal. Nu poate ridica niște greutăți, adică trebuie tot timpul supravegheat, nu? Normal. La 21 de ani. Nu. Toată viața va fi așa, exact. Pentru că dacă asta noi știam de nou... Asta vreau să aflu de la dumneavoastră. Nu, deci eu merg cu ales regulat, atât la controlul de la clinica de la Funden, da. Și la controlul de la doctorița Gozar de la Târgu Mureș. Da. Piticii ăștia mici de la Ploiești știu acest lucru despre noi. Eu le-am spus de fiecare dată. Nu abia în urmă cu 8 ani ni s-a spus de doctor Maximeasca de la Spitalul Funden, dar mai îmi dădeam nume. Știți, sfatul meu este să plecați în afară, dar noi prima intervenție am avut-o la Funden. La un an și două luni, dar nimeni nu ne-a spus 13. Cum considerați, ultima întrebare, doamna Ivanciu, cum considerați diferența asta majoră, adică un copil de, să spunem, nici 2 ani, care are aceleași afecțiuni cu băiatul dumneavoastră de 21 de ani, copilul respectiv nu poate beneficia de asistent personal în persoana tatălui, în timp ce... Numai puțin. Da. Cum ați spus că vă numiți? Nica mă numesc și acum să știți că sunteți... Toate astea noi am făcut și noi ONG pentru că așa ne trebuie. Deci nu se numește o lume, o inimă, da. Pe lângă toate astea, întrebarea pe care mi-a spus înainte a fost așa, cum se descurcă Mihai? Da, nu, cum se descurcă? Deci da. În 2012, când eu l-am cunoscut pe Mihai, da. Pot să vă spun că fiul meu niciodată nu a fost cianotic cum a fost Mihai, deci eu nu l-am văzut Alex în viața mea și avem 20, pentru că și transpozițiile sunt de la copil la copil. De exemplu, eu am fost atât de zăpăcită când am plecat în Italia și nu am luat cu mine nici măcar o fotografie. Iau o poziție anume în care se lipesc de perete și se așează jos cu genunchii la gură. E, cei din Italia, în momentul când a venit aici, că noi credeam că așa se simte el bine. A zis, nu. Așa se vede când copilul are probleme cardiace. Am înțeles, doamne. Așa oxigenează creierul mai bine în momentul când copilul se odihnește. De unde erai să știi că nu am făcut cursuri, am învățat medicina forțat și inima, dar altceva...
Da, am înțeles. Să repet că vă mulțumesc de la capăt de când eram noi mici. Vă mulțumesc foarte mult. Cu siguranță o să ține legătura cu dumneavoastră. Și amotic, deci da, da, da. Deci o situație mult mai gravă. Am înțeles. Normal. Bine. Vă mulțumim foarte mult pentru că nu mai avem mult timp la dispoziție bine, în emisiune. Sănătate multă, la revedere. Numai bine, sănătate multă și lui Alex. Așadar, cum ați aflat, să spunem așa, în direct de la o altă mamă, al cărei copil, iată, a ajuns la vârsta de 21 de ani, care are o afecțiune chiar un pic mai, să spunem, mai puțin periculoasă decât Mihai, a obținut de la Comisia Județeană din Călăraș această încadrare în gradul grav de handicap, în timp ce la Prahova, aici unde ne luăm țara înapoi și toate cele, nu se poate. Aici nu se poate, copilul trebuie să aibă de grijă singur de el și nu merită un asistent personal. Ați contestat, dumneavoastră ați contestat în instanță. Da. Aveți vreo speranță de la instanță? Sperăm să fie... Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc multă sănătate. Alături vom fi alături de dumneavoastră până când conducerea Consiliului Județean va dispune, nu neapărat o comisie de anchetă, ci măcar o evaluare, o reevaluare de bun simț a dosarului copilului Mihai Enache, pentru că un copil a cărui inimă funcționează doar la 50% din capacitate, cred că merită de la statul român fabuloasa sumă de 600 de lei cât reprezintă indemnizația tatălui ca asistent personal, lucru pe care, repet, celebra comisie din Prahova a considerat că nu este cazul. Vă mulțumesc multă sănătate lui Mihai. Cu dumneavoastră mă revăd luni de la ora 20. La revedere!